Obiectivul stabilit de Organizația Județeană a PNL Teleorman pentru alegerile parlamentare este obținerea unui mandat de senator și a două de deputat. Primul pe lista candidaților pentru Senat este liderul Organizației Județene, Eugen Purbulescu, aflat la prima candidatură pentru un fotoliu de parlamentar. Am depus listele pentru Parlamentul României, Camera Deputaților și Senat. Obiectivul nostru este unul mare și măreț, începând din 26 octombrie. Campania și precampania va fi făcută de o echipă sănătoasă, o echipă curată, așa cum ne cunoașteți dumneavoastră. Obiectivul este stabilit deja 2 deputați și 1 senator. La Dolj, fostul senator PSD Florea Voina va candida pe lista ALDE Dolj pentru Senatul României. Suntem bucuroși că avem pe liste oameni cu experiență politică și administrativă. Sunt oameni serioși, așa cum am spus de fiecare dată. Suntem aici cu toții. Mergem la drum cu gândul că vom miza pe o presiune asupra guvernului viitor, oricare ar fi el, ca Doljul să devină un pol de dezvoltare pentru Oltenia. Mâine este ultima zi de depunere a candidaturilor. Partidul Social Democrat își va depune listele cu candidații pentru alegerile parlamentare din 11 decembrie 2016. Tot mâine vor depune candidaturile liberalii din Dolj și Gorj.